Dumneavoastră, zic să începem oficierea acestei căsătorii, intrăm și păstrăm cadrul legal, impus de instituțiile în vigoare, respectiv codul familiei, dreptul familiei, Constituția României și mai sunt. Sigur că, în urma depunerii actelor, la cei doi mă refer, ați avut încă un timp de gândire la drumul pe care doriți să mergeți înainte, conștienți fiind însă de nobile îndatoriri și de mare răspundere ce vă asumați față de societate, mă refer aici la mare societate românească, față de familia pe care astăzi o întâlniați. De aceea v-ați prezentat aici în fața ofițerului de stare civilă pentru a vă uni pe viață prin căsătorie. Potrivit codului familiei, respectiv, așa cum spuneam, Constituției României, numai căsătoria încheiată în fața ofițerului de stare civilă este recunoscută de stat, se bucură de protecția legii, dar numai în urma consimțământului liber exprimat al viitorilor soți, având la bază ceea ce spuneam adineauri, afecțiunea reciprocă fără vreo presiune din afară. În spiritul acestui principiu și având conștiința actului de importanță hotărâtoare pe care îl încheiați astăzi, urmează să vă dați consimțământul. Cetățenie Prânceanu Cosmin, de bunăvoie și nesilit de nimeni, ei în căsătorie pe cetățeana Radu Mihaela. Da. Cetățeana Radu Mihaela, de bunăvoie și nesilită de nimeni, ei în căsătorie pe cetățeanul Prânceanu Cosmin. Da. Constat, după cum ați observat, că sunt îndeplinite condițiile cerute de lege pentru încheierea căsătoriei și țin să vă fac cunoscute doar câteva dispoziții din codul familiei. În România, statul ocrotește căsătoria și familia. Familia are la bază căsătoria liber, consimțită între soți. În relațiile dintre soți, precum și în exercitarea drepturilor față de copii, bărbatul și femeia au drepturi și îndatorii legale. Drepturile părintelor se exercită numai în interesul copiilor. Relațiile de familie se bazează pe prietenie și afecțiune reciprocă între membrii ei, care sunt datori să-și acorde unul altuia sprijin moral și material. Și în final, soții hotărăsc de comun acord în tot ce privește căsătoria. Spuneam că sunt doar câteva dispoziții din codul familiei de care zic eu că va trebui să țineți cont și pe viitor. Sigur că, după ce ați audiat și aceste dispoziții din codul familiei, doresc totuși să mai rețineți că momentul acesta solemn, în care, animați de sentimentele cele mai frumoase, zic eu, vă legați pe viață, să vă rămână adânc întipărit în conștiință ca o amintire a uneia din cele mai frumoase clipe ale vieții. Iar angajamentul luat aici, faptul că ați spus un da hotărât la căsătoria voastră, să fie legea care să vă călăuzească în viață pe noul drum pe care astăzi ați pornit. Sigur că în urma consimțământului liber exprimat, vă declar căsătoriți. În numele primăriei însă, cât și a mea personal, țin să vă felicit, să vă urez mult noroc și fericire pe noul drum, viață îndelungată și prosperă, sănătate, casă de piatră, cum se spune, și la mulți ani. Verificând de comun acord temeinicia tuturor actelor, nefiind obiecțiuni, zic eu să nu mai zăbovim, reluându-le, să trecem direct la semnăturilor, așa cum credere poftiți în cumva de în față, ele semnați. Cu noul nume sau noua semnătură vă aflați formatul. Dacă nu citeți, pe linia, sus pe linia, așa, să iese la fel peste tot. Tot la fel, și acolo, fiindcă voi puteți-o ca și sus după mine, că nu mai dați după sau aici, nu vă vine bine. Și aici, unde asta trebuie transferat străină. Pe prima, pe următoare, aici la mijloc. Mai nu, semnează ca să recunoscă faptul. Glumie vorba din acolo. Așa. Mai trebuie dat pentru ieșirea lui din gestiune certificatul, undeva acolo. Și încă o dată pentru livretura de patronici. Aici numai unul din doi de ani. Nu trebuia amândoi semnat. Atât cu semnatul, martorul să-i rog eu acolo să semneze și dumneavoastră, să vă restituie cu certificatul de naștere și buletinul de, mă rog așa zis, că sunt deja la dumneavoastră, livretul de familie, cu precizare că trebuie schimbat, să nu depășesc termenul. Cu precizarea cealaltă să aduceți cândva, dacă reușiți 27-28, dacă nu după ianuarie, să formăm dosarul ăla pentru ajutorul care e în rând de copii, după certificat, după buletine, așa cum sunt și după căsătorie. Dar acum să vă mânesc certificatul de căsătorie, prin care astăzi zic eu că v-ați unit pentru totdeauna.
De vorbă în continuare nu o să vă țin, convins fiind că sunteți bine pregătiți pentru viață, în special pentru viața de familie care va urma, atâta timp cât ați făcut pasul acesta, având de o parte și de cealaltă și părinți, așa cum sunt, cât vor fi, zic eu, de acum înainte. Nu încercați să-i ocoliți pentru că atunci, dar numai atunci când va fi nevoie să vă puteți bucura de sfaturile, îndemnurile lor, veți avea nași sau poate aveți, nu știu. Eu văd aici pe cineva care așa, dar care să vă îndrepte pașii, zic eu, în caz de rătăcire. Mie nu rămâne în continuare decât să vă urez încă o dată sănătate și la mulți ani. Este de așteptat la un astfel de eveniment să se vorbească mult și bine și frumos, considerând că încrederea, afecțiunea reciprocă de care sunt stăpâniți unul față de celălalt sunt mult mai presus decât sfaturile și îndemnurile mele. Mă opresc aici, urându-le încă o dată la mulți ani, lăsându-i în compania dumneavoastră. Asta, luați. Și într-un ceas bun puteți să vă sărutați ca să iese cloza companie. Să vă văd așa. Luați acum prin liniște. Să facem cuvântul ăsta. Și să facem. La nivel. Doriți să venim și dumneavoastră. Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! La mulți ani! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Uite cineva are? Da, sunteți prezenți? Da. Noroc în viață și tot. Mult doriți. Hai. Ai grijă că nu o povede de acolo. Da. Mai ușor cu cuvântul, da? Da.